Salut, numele meu este Alex, iar astăzi vom juca un casual, un global offensive pe harta mea preferată, DAS 2. Haideți să începem. Așteptăm să ne găsească meci. Momentan mi l-a găsit. Oh, ba nu. Ba da. Suntem în echipa counter-terorist. Să facem praf. La 100% va fi cineva în direcția aia. Așa că așteptăm să tragă. Ne-a omorât. Oricum nu prea contează, pentru că momentan acesta este warm-up-ul, vedeți, se va termina în 30 de secunde. Așa că momentan ne jucăm de distracție. Nu contează dacă câștigăm sau dacă murim sau ce facem. A început meciul, haideți să vedem cum va decurge. Mie îmi place Deagle-ul. Sunt fan Deagle. Haideți să dăm un rush în lower tunnel aici. Poate prindem pe cineva. I-am prins, dar ne-au bătut mai devreme decât să-i batem noi. Acum trebuie să așteptăm sfârșitul rundei. Sperăm ca totuși echipa noastră să câștige. Short. După cum se poate observa, este un tâmpit care face gălăgie, așa că îl vom opri. Bizar. Haideți să ne uităm pe acest counter. Please kick him. Yes. Prima rundă o vom face, a doua rundă o vom face eco, pentru că, după cum se poate observa, nu prea avem bani, nu ne cumpărăm arme. Așa că nu prea aveam ce să fac, ținând cont că jucam fără armă. All meat. Pare că runda aceasta avem șanse să o câștigăm. B. Și eu unul așa cred că o vom câștiga, deoarece bomba este picată într-o poziție destul de proastă, puteți observa pe mapă. Shut up, please. Box. B. Left.
Echipa noastră a câștigat runda. Așa că de acum încolo, haideți să câștigăm și noi să încercăm să nu mai murim, pentru că dacă murim așa repede, nu mai putem ajuta cu absolut nimic. Mi-am luat hit prin poartă. Mai am 67 HP. Dar vedeți, în această poziție mă vor scoate foarte greu. Sper să mai... Dacă stau mid, sunt șanse foarte mari să vină să mă bată. Să intre mai mulți peste mine și să mă bată, pentru că nu am cum să mă bat cu toți odată. Haideți să încercăm, să ne uităm puțin. Nu am găsit pe nimeni. Ba da, l-am bătut. Uitați, era unul... Nu... One is short. Ați văzut pe acela? S-a dus cară. Perfect, vedeți, am luat MVP-ul acestei runde, deoarece am omorât cei mai mulți inamici. Aceasta este arma mea preferată, AWP-ul. Din punctul meu de vedere este cea mai bună armă din joc. Atâta timp cât lovești adversarul în orice altă parte din corp în afară de picioare, este mort din prima. 100%. Aici nu mai am nevoie pentru că l-am văzut, dar l-am ratat din păcate. Nu pot nimeri, ești nebun. L-am bătut și a picat și bomba. Ați văzut, bomba este dropuită acolo. Haideți să dăm o incendiară pentru a-i bloca pe cei din lower tunnel acolo, să n-aibă cum să vină peste noi. Unul este short, am văzut pe hartă. Avem un jucător în spate de lui, pe partea din short. Și cum se poate observa, majoritatea de la ei sunt short. Așa că luăm această poziție pentru a aștepta, dar se pare că nu mai este nevoie. Nici nu prea apuc să trag în foarte mulți, pentru că echipa mea îi bate destul de repede și nu prea îmi convine. Kill smoke nu ne va fi de foarte mare ajutor. Deși cred că mă știu, că am stat aici în fiecare rundă, nu cred că va mai veni cineva pe short. Cel puțin nu de sus. Vor încerca să intre de jos. Cel puțin așa cred eu. Uitați-l pe acela acolo, l-ați văzut? Haideți să încercăm să-l scoatem pe acela, pentru că e puțin enervant. Aha. Deci am înțeles, sunt short, sunt... nu sunt short, sunt lung. Și se pare că avem o problemă, așa că voi opri aici totul.